YouTube! Bun venit la un nou episod din Drăgușorul Gaming-ro. Mă aveți în față pe mine. Da, hai să începem. Acum vom filma un episod pe server de Tarnwars. Simi și Andrei nu sunt cu noi în acest moment. Stai să închid Skype-ul, că degeaba. Băi, așa e. Bun. Bun. Hai, pe What the fuck? What the fuck? În fine, Tarnwars. Nu înțeleg de ce am atâtea busole. Și îs două arene în joc. Da, eu dacă intru ca spectator, că degeaba. Și nu... Păi vedeți, nu? What the fuck? În fine. Ce naiba au făcut la Minecraft-ul ăsta? Voi pune pe pauză până începe arena. Și am revenit, după cum puteți vedea. Suntem în arenă. Începe în 22 de secunde, 20. Banii nu am prea mulți, căci după cum ați putut vedea în ultimele episoade, mi-am schimbat skin-ul. Ne luăm kitul Arcaș, echipa roșie e bună, zic, nu e rea. Da. Hai. Construcție mea. Pam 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 pam. Facem așa, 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 bun, perfect. Bunker adevărat. Așa, cred că o să sparg aici ca să am mai mult spațiu să văd și suntem atacați și am murit din prima, logic. Logic, nu? Mamă, ăsta e cel care m-a omorât. Dă-te! Bă, tu dai după mine. Bă, n-am mai jucat de ceva vreme Tarnwars. Așa, l-am omorât pe Phantom Gavra. Javra, ce Gavra. Sunt pe teren liber. Bun, perfect. Este perfect. Mori. Așa. Și... Mamă, Phantom Gavra este ținta mea. Bă, mi cam frică. Marian 5344. Vintila Sebi. Oh, hai că încep să joc mai bine. Încep să-mi reintru în mână. Bobor XD. Bă, hai că încep să fiu destul de bun. Phantom Gavra, evident. No, bun, nu-i nimica, continuăm. Bă, dar când se intre săgeata în el, 50 de secunde de construit, ai de... Nu pot da cu săgeata, că s-ar fi spart mult mai repede. No, bun. Am găsit deja un bunker făcut. Deci e mult mai bine. Bă, tu ce să dai după mine? Dau eu după tine. Și... a început! Palete... Marian 5344. Paleta... Nu, bun. Unde? Uite-l, uite-l. Uite. Oh, Marian 5344 și m-a omorât Hotma. Bun. Nu-i nimica. Pot spune că am omorât destui. Sper ca echipa noastră să câștige măcar.
bă, dig. Hai că nu-i bai. Până acum suntem în avantaj pe teren. V-ați prins pe teren. Oh, Hotma. Să te înveți minte să nu mai dai în mine. Tot pe Hotma. Hai. Bă, tu dai după mine. Hai că câștigăm. Gata, s-a decis deja. Nu mai au. Cu 17 linii din astea. Fantom. Haide, fantoma mea. Nu știu, mi-a venit Phantom. Phantom Grava, Phantom. Nu știu, de-am zis, înțelegeți? Gata, am câștigat. Un meci bun. GG. Am omorât 11 și am primit 55 de dolari. Hai că nu e rău. Nu e rău deloc. Pot spune că sunt chiar mulțumit. Bun, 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 bun. Am văzut că am strâns și like-uri și vizionări. Bine, pentru o zi n-am strâns prea multe, dar s-au strâns mai repede decât de obicei la Lucky Race. Așa că o să mai facem, dacă continuă să vă placă, desigur. Dar dacă da, următorul episod va fi tot Lucky Race, ori Lucky Race, ori Horror Map, ori ăsta, cum se numește, Puzzle Map. Da. Oh, băi, nu așa. Din start mi-am pierdut. Bă, ce... Dig, bă... What the fuck? Hai să ne urcăm pe copac. What? Bată-te-a norocul. Bă, am și puțin lag. Ia câte FPS-uri? 24 de FPS-uri? What the fuck? Cred că cum filmez de aia, că altă explicație nu am. Că pe un 8 știu că prindeam și 200, 300, chiar 400. Deci, da, de la faptul că filmez, mai mult ca sigur. Oh, dig, tot ne câștigăm. Bă, nu vreau să fiu cel care omoară cel mai puțin. Cel care nici 5 kill-uri nu face. Uite infiltratorul, băi! Construcție. Deci să mor eu dacă... așa stau, bă. Așa stau, bă. Hai, fraierul s-a... L-ai omorât? Oh, tot l-am omorât, fain. Am câștigat. Tân. Noi am câștigat. Să mor tu că doar 2 am omorât. Să mor tu. Hai, fuck you. Doar 2. Slab. Nu, hai, mai fac o dată parcurul ăsta de așteptare că nu mi-am chef să joc. Deja mi s-a făcut așa, mai ales că am și lag. Și la parcurul ăsta
Bă, deci înainte îl făceam instant până la scările alea, că acolo deja te oprești, uite, până aici. Și uite, de aici iar îl fac instant. Gata. Bun venit la Ship Quest? What the fuck? Enjoy your time here and play. Minecraft România.ro. What the fuck? Ship Quest, auzi? Eu acum joc pe Ship Quest, logic, nu? Nu turnoars, nu? Tâmpiți. În fine. Episodul se încheie aici, oameni buni. Următorul sper să fie cu Simi sau și cu Andrei, dar Andrei are o problemă la Hamaki, îl are instalat, dar nu-i apare Network 2. Acolo trebuie să setezi interfața metrică și trebuie să fie din nou 1000 să ți-o bagi la 1 ca să meargă, dar totuși nu-i apare. Nu-i apare Network 2, da? Dacă știți, lăsați un comentariu și vă rog, lăsați un comentariu dacă știți, să putem aștepta pe Andrei să joace și el cu noi. Ok? La revedere!